Bine. Nu se simte compresă. Da, mă, ne-a sunat cineva cu un Golf TSI, s-a oprit motorul la un moment dat, s-a auzit ceva nasol, a pomenit cuvântul distribuție. Iar acum e mașina aici și trebuie să băgăm înăuntru să vedem care-i treaba. Și eu uite aici cât armată e. Întrebarea dintre toți care suntem aici, a luat cineva cheia de la Golf? Oh! Mulțumim frumos! Hai, ridică și ușor. Cum să nu? Hai că asta e și de-aia din bucăți. Bani, vină puțin, că... Nu, dar ai băieții ăștia, că ei poate să iei mai priceput la ușă. Fiecare nu poate. Auzi, ca să vezi pe fiecare ce zice. Unul zice. Hai, Bani, vină cu că s-a nestromat ușa. Păi ce bă, eu sunt ucenic sau ăștia sunt ucenici? Lasă-le că eu nu vede ucenici. Păi ce, că ușa e bucăți, gata, nu putem mai pe Hai că facem alt vlog. Acum am scos ușa din țâțâni, semnat de Iulica. Bă, de ce te? Auzi, bă, nu știi când o faci Iulică pe aia lui așa? Da. Pune acolo. Gata. Ai prea mult paramane. Mai taie din el. Adu flexul? Bă, eu zic că împinge singur Iulică mașina înăuntru. Hai. Iulică faci tu 100 de Păi euro. mi-au să ridic ușa aici, nu 100 ușa de euro. Așa se ridică ușile cu asta. Hai fă schema ta, schema. S-a ridicat singur. Hai să împingem aici, da? Hai, ăla e bă! Gata, am împins-o. Ia uite, că să mă urc eu. Hai, băi, Voi vreți? e break? Hai. Doi, trecu, bă, împinge-n asta, mă, grip. Ne luăm ale. Ne propune mâna aia. Ne luăm ale. Elan. Hai, dă-i a doua și ia piciorul din ambelești. Gata. Dă-i gamel. Să mai ia loc cu toți acolo în față. Bă, mai dă mai în spate, că nu putem să Am că dacă suntem. Dacă suntem, să vedem ce bătaie să dau. Haide, ce nu împinge? Bă, ia mâna ca să pic și eu, că e... Haide, haide. Iau. Ce ai, frate? Mălică, mai slăbește și tu. Fugiți unul în față, repede. Du-te unul. Ca să-i scoase răspunsul de mașină. Asta și asta la altă vine jos cu arborile. Vezi care e lanțul? Diferența e că e foarte tare întins, uite-l. Nu e rupt lanțul. E doar foarte întins. Aici se vede întinzătorul, e mult ești afară. E întins mult. Deci nu e cu nenorocire, cu alte cuvinte. Teoretic, da. Lasă mașina jos. Dă-i înapoi. Dă-i mult. Stop. Dă-i în față. Deci, ăsta e strâns așa. Da? Că întinzătorul, deci nu mai atinge. Gata, nu mai atinge. Și uite, deja l-am desfăcut. Și el trebuia să atingă foarte mult. A depășit limita de întindere a curelei, deci a lanțului, pardon. Era întinzătorul dat peste cap. Cum Nu, era la capăt de tot. Deci el stătea fix, să zicem, 2 mm mai împingea în patină. Restul înapoi încoace nu mai împingea deloc. Era lanțul, e foarte întins lanțul. deci asta a fost problema. Da, asta e de la punct. Dar să vedem acum dacă scapă cu supape sau nu. Acest tip de motor. Am mâncat din distribuție, un pic. Am mâncat și din patină. Am mâncat un pic. Da. Bă, asta e mâncat din ea? Da. Asta e o patină. Bă, asta chiar seamănă cu patină. Patină. Hai, ne dăm cu patinele? Și asta seamănă cu un lanț de la ăștia bogați. Bun, hai să vedem dacă a scăpat supapele. Ce
Mai? Momentul adevărului. Lovește în supape sau nu? Zi, Rareș. Una. 2. 3. 4. Zi, Rareș. Nu lovește, vezi? Nu nimic. S-a auzit, nu? Dacă loveam supape, se oprea axa cu came într-un punct. Deci Încă verdictul o dată. la motor care e, domnul? Gata, atât. Gata? Verdictul e felul următor, s-a întins lanțul. Adică s-a făcut unul mai mare. S-a făcut covric. Da. Și a sărit de la punct. Și nu a lovit în supape și a scăpat. A sărit de la punct, a dat eroare cu senzorul de axă cu came, nu mai pornea motorul și se auzea într-una când dădea la automat cum trâncănea axa cu came când sărea la punct de fiecare dată pentru că întinzătorul nu mai întindea lanțul. Și sărea de fiecare dată când dădea la automat, se auzea un pocnit, poc, ca și când lovea se auzea urât. Ideea e că motorul a scăpat. De cât îi pune distribuția. Ca învățătură de minte ce înseamnă să nu schimbi distribuția, nu? Da, din păcate trebuia schimbată distribuția de mult. Am înțeles. Bună ziua! Hai mă, zi. Aveți o mașină la noi. Zi cu pacientul la Saburela. Aveți un Golf 6, 1.2 TSI la coasta de est. Mamă, încep să mă simt că e a mea, ești de bun. Da, deci am dat jos lanțul. Întinzătorul era întins la capăt. Cred că atingea patina și împingea vreo 2 sau 3 mm. E de la distribuție, nu e rupt lanțul, nu se rupte patinele și e sărit de la punct vreo câțiva dinți. Și Deci a scăpat motorul, asta e important, nu? Păi asta era ideea, că acum zic, a scăpat motorul. Adică a scăpat supapele, nu a lovit în ele. L-am învârtit, teoretic, dacă era un 16 valve, loveam supape. Dar tipul ăsta de motor se pare că nu, camera e mai mare, pentru că e și turbo, și nu a lovit în supape. Am învârtit ciclul motor și nu lovește în supape. Sunt curios, chiar sunt curios să-l întrebăm pe om dacă se auzea ceva la rece, dacă a observat ceva și dacă n-a mai dat atenție doar așa, că a zis, lasă că nu-i problemă. Chiar o să-l întreb chestia asta. Păi trebuie să-l sunăm, să-l anunțăm. Trebuie pompă de apă, îi curge și pompă un pic. Partea bună e că... Vestea bună e că A nu se dă scăpat. jos chiloasa și nu e cu supape noi. Partea proastă e că trebuie distribuție nouă. Nu, asta e partea bună. Eu zic că e parte bună, da, până la urmă. Acum nu știu, dacă n-am făcut distribuția până acum, poate să ieși atât, fără o parte proastă, că tot costă. Nu m-am uitat. Câți kilometri avea? Nu m-am uitat nici eu. Am uitat să menționăm kilometri, mă. Câți kilometri ai în scare? Că nu mai țin minte. 111.000 are, ca idee. Mașina are 111.000. Hai mă, nu intri. The next morning. Hai cafea. Ai vorbit prea tare. Ia uite-l. Neața cailor. Hai Daniel, la cafea, te-am așteptat și pe tine, ai întârziat 2 ore, uite cât ai venit. Hai mă! Gata mă, l-ai dat afară. Stau de un sfert de oră și te aștept. Ai mai dat? Las că nu se tocești. Și tu ce filme de aici, Rareș? Pe tine. Am dat drumul să vedem mă schimb acolo. Se bage acolo, la Saramură, doar 2 ore, nu-i problemă. Dani, zi o poezie, ceva, că s-a oprit toată lumea. Cățeluși cu părul, creți. Fără dați-ne cu ce? Și se jură că nu fură, din Bogdane. Nu pot, că se termină. Mă puneți pe mine, zic prosteile. Am reușit să găsim persoane disponibile. Vălică schimbă un calorifer la o mașină. Mă sună: Iulică, sunt aici! Și mergem să le luăm. Hai să mergem să le luăm. Bun. Merge sistemul de blocat? Faci. Să vedem acum. Momentul adevărului. Și cum să zic, dar nu intră. Se blochează. Ca mențiunea asta e a doua trusă. Prima n-a fost bună. Eu zic că
E de aceeași mamă. Asta a făcut. Ok. Ia, momentul adevărului. Joc. Da? E ok. E bine. Deci asta e a treia, a patra trusă. Nu mai știu. Stai să mă gândesc. Deci a fost prima și a treia, am rupt-o, n-a ieșit. A fost a doua BGS-ul, l-am polizat până a ieșit așa și a rămas așa. Și a fost Și asta e a treia. a treia BGS-ul și am fost unde am fost și am adus ce am adus. Și acum putem să facem distribuțiunea. Ia să vedem ce avem aici. Bă, tu să stăm bătaia drumului aici. Sau noi stăm în bătaia drumului, ia pe Ia pe Ia pe atent ce avem aici. Fii atent ce avem. Piese. Ok, și luat. Se vede mai lung. Hai cu lanțul, hai cu lanțul. Hai cu lanțul, cu la lanțul, balalanțul. Ce faci? Ce? Piesa asta. Ok. Scoți un șurub și pui altul? Adică îl pui pe ăla de blocare în locul unui șurub care ce ține? Sau e doar dop? Nu, e doar dop. Da, mă, ce finiu trebuie să faci? Relaxă cu camera să desfacem. Ca să așeze lanțul. Că e slab pe partea asta. Ca idee, eu o să fac așa și tu o să tragi la tine. Da. Mai. Op. Gata, scoate-o afară. Vreau să mergi mai repede un pic. Ia, Daniel. Nu vreau, mă, nici de la live. Unde are cursă de bară până în etrier, când ar putea să dea de aici. Nu e bine? Nu se simte compresă. Daniel a spus. E puțin întitor, nu. Și scârție aici. Ia de să văd. Da, de mai repede. Ce faci, mă? Bă, faci și tu mai mare zgomot decât... Ia, mă, hai să măsurăm compresia. Lasă, hai să măsurăm compresia la motor. Da. E zi. Eu? Chila s-a jos. Serios? Da. Nu e, n-a scăpat. A lovit-o în supape rău. Foarte rău. Păi și cum ți-ai dat seama? Păi știi că a fost cu senzor, că practic avea probleme cu senzorul cu axul cu care mi-a dat. Gen că e distribuția decalată, da. În fine, ideea că atunci când am demontat-o, întinzătorul de la LAN era gen așa aproape, adică nu mai lucra, el trebuia să fie undeva pe la jumate, 3 sferturi înăuntru. El era practic 1 milimetru mai atingea padina și când m-am uitat la axă, după cum dădea carte, era decalată vreo 3-4 dinți. În fine, am dat jos distribuția, știi că a venit distribuția, n-am avut probleme cu cala aia până ai găsit-o, când nu găseai modelul, că nu sunt și așa. Altă poveste. Și când am pus cala, am pus lanțul, hai să văd. Am strâns distribuția, ca orice mecanic, după ce am montat distribuția, am învârtit motorul o dată sau de 2 ori. L-am învârtit o dată la mână, fără bujii, i-am pus bujiile și când l-am învârtit cu bujii, motorul trebuia să-mi dea compresii pe fiecare piston. Explozia, ca și când ar face explozia de pornire. În momentul când am învârtit motorul cu bujiile, era ca și când n-are compresie deloc. Atunci am dat jos bujiile, am pus aparatul de măsurare compresie pe fiecare piston de la 1 până la 4. Niciun piston nu are compresie deloc. Ce înseamnă asta? Supapele sunt îndoite în motor, care, admise în primul rând că sunt cele mai mari, și mai departe când dăm jos vedem alte avarii, adică avarii ce înseamnă? Dacă îi stricat scaunul la supape, la că a spart chiloasa sau la că a bulit și pistoanele. Asta vom vedea
cântăm jos chiloasa. Mă, Da, cam asta e. Deocamdată, atâta pot să vă zic. Distribuția trebuia schimbată de mult. Mașina făcea zgomot de mult. Bine. Pentru că, eu spun de un singur chestie. Mașina când pornea răpăia foarte tare până și la ulei și acest întinzător care trebuia să fie la modul așa, când e distribuția nouă, deci băgată înăuntru atât de mult, el era așa, ieșit de tot. Adică și nu mai ținea deloc patina întinsă. deci cu alte cuvinte a dat semne clar. De mult, de foarte mult timp. Păi atunci Mă așteptam să nu fi lovit în supape, scuze că te întrerup, pentru că e motor turbo și are camera mai mare, dar se pare că tot atinge, cât cum nu știu, o să vedem când dăm jos clasa. Test. Un test mecanic învățat de la ăia mai bătrâni. În momentul când o supapă se mișcă, când bați în ax, ea trebuie să se audă, fac un zgomot. Aici e evacuarea. Ascultă. Se mișcă, se mișcă, se mișcă, se mișcă, da? Da. Asta e evacuarea. Admisia. Tun. Tun. Dai în fier. Plin. Plin. Asta înseamnă că sunt îndoite, blocate. Toată admisia. Toate 4. Bă, până nu o scoți de acolo, nu te crezi. Nu mă cred, da, hai. Câte supape spuneți că sunt îndoite? Eu zic că sunt 4. 4. Eu zic că sunt 4. 5 ca să fie diferit. 6. Evacuare. Nu după admisie. 1, Astea sunt 2, bune. 3, 4. Și astea sunt mult. 1, 2, 3, 4, bun. S-a atins 1, a atins și la 4 pe evacuare. Evacuarea doar a atins puțin. Admisia a lovit, uite admisia. Admisia, admisia. Făcut în urmă, nu interior. Da, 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 atinge ca lumea. Și la pistoanele 2 și 3, Păi și aici, nu? Tot admisia, bine. admisia, uite admisia. Ideea că dacă lovea un pic mai tare, nu știu cât pot să zic, dar exista șansa să scoatem pistoanele pentru că se turtește în cap și rămâne segmentele blocat. Păi și, în situația asta? După cum e lovit, tind să cred că e în regulă. Iar aici, să știi că n-a atins pe astea două. Nu, doar admisia se pare că uite, atins pe alea două. Ba nu, uite. A atins și ăsta, a atins și ăsta. Da, e de fapt ceva Da, acolo. uite, fii atent. Deci pistonul 2 a atins aici, pistonul 3 a atins aici și uite la pistoanele 1 și 4. Ia uite-te. Are în ambele părți atins. Da, da, uite și aici aici. și aici. Și are aici și aici. Focuseze rare. Se vede rare și clar aici? Acolo. Aici și aici. Deci pe evacuare vorbesc acum. Și admisia se vede clar că a atins. La admisie se vede urmă peste tot. Deci a atins peste tot. Zici că ai pus cana direct pe masă. Da, da. Nu. Supape noi, simeringul supape și trebuie să veniți aici, mâncați asigurata să faceți listă strictă, completă cu toate garniturile, pentru că sunt garnituri care trebuie schimbate la asta acum. Garnitura aia vine aici. Hai să mergem să vedem unde ne duce timpul. Să stea... Pachiță. Gata, mă, țac-pac, s-a rezolvat. 10 minute a durat. Da, mă, am dus fiul ăsta la cei de la Stenbeck, unde am fost și data trecută când am mai avut nevoie. De fapt, ca să vadă și un clip mișto cu chiulasă, cred că cel mai bine să intre undeva... Băi, alo, ia mâna, aici, în partea asta. Aici o să puteți să vedeți un link cum se face chiulasa, toți pașii. Chiulasa, țineți minte.
ce facem aici, Rareș? Descarci? Mhm. Bine, îi bănuiesc că sunt descărcați. Dacă Bine, un pic de aer au uneori și un pic de ulei, puțin de tot. da, sunt din uleinii. Da, păi ca să nu ruginească, să nu oxideze, să nu... Băi, ai venit prea aproape. Băi, ideea e simplă. Mașinile cu distribuție pe lanț înainte se făceau să ducă sute de mii de kilometri, 3, 400, 500 de mii de kilometri. Acum nu mai sunt făcute așa. Deci ideal ar fi, când se aude sunetul de distribuție, când se aude zornăitul la metalic la pornire, cel mai bine să facă cineva autorizat o constatare. Ca să nu ajunge să aveți probleme cu motorul cum a avut mașina asta. Și acum, Rareș, dă-te mai în spate. Ce avem în zona asta? Zi tu. O pisică obosită? Alo. Stai bă, lăsa burela. În partea asta puteți să dați aici subscribe, dacă v-a plăcut clipul ăsta, dați și voi un like. Și undeva în partea asta aveți niște clipuri tari. Nu mai știu cu ce sunt, că nu-s de aici. Hai, vorbim. Ai o muscă pe căciulă. Nu mai fă mișto de scula mea. Unde e lampa, mă? Nu-i la mine. Ia mă, puneți toți telefoanele. Ce înseamnă asta? Unde e, mă? Hai, ca la concert. Le băgați în ochi, la o parte, Așa, mă. Arta lumină n-aia vălică. Niciodată. Invers.